Da? Moș Crăciun. Parola. Moș Crăciun cu barba albă. Error. Chiți, chiți, ham, ham, mac, mac, miau, miau. Acceptat. Am obosit. Ia. Am fost la cumpărători. Ia să vedem ce ai luat aici. Moș Crăciun pentru tine. Mersi. 2 lei. Moș Crăciun pentru tine. Oh, da. Mersi, mersi. Asta e pentru mine. Ia miroase, pâine pe vatră. Ma, ce bine miroase. Aia e cea mai bună pâine. Hai să vă arăt ce am cumpărat. Doblecel, da? Printringel, Pătrunjel. pătrunjel, da. Și prostănac. Prostănac. Și prostănac. Să facem o supă cremă de doblecel. Ca așa merge. Da, dar trecut am făcut de linte. Acum facem de... Și am mai luat niște cartofi, facem un piure. Oh, da, piure. Obosit? Să mă apuc de treabă. Să mă apuc de treabă. Dau drumul la YouTube și să ne apucăm de treabă, nu? Da. Fugi mă de aici. Ce ai zis, adică faci aici? Păi băi, am zis că facem o supă cremă de dovleac. Bineînțeles, o rețetă fără ulei. O rețetă fără ulei și făcută în stilul nostru propriu. Adică nu... Asta facem noi, nu învățăm pe nimeni, știi? Dacă bucătarii s-ar putea să râdă de noi, profesorii, știi? Dar așa o facem noi și, na, mai dăm idei oamenilor ce să facă în post, știi? Și dacă vor să facă ca noi, să facă, pentru că întotdeauna ies foarte delicioase. Așa. Păi, cum se vede, am tăiat cubulețe mari, o jumătate de doblecel de ăla, așa, și aici câte două. L-am tăiat în două. Am tăiat în două, așa, o feliuță de țelină, un prostănac, o jumătate de cartofiol, o ceapă și o morcove. Și le pun la fiert. Pentru că la urmă o să scoatem câte o parte, știi? Pac, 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 pac. Asta le scoatem, știi? Ca să rămână vedeta dovlecelul. Adică să aibă gust intens de dovlecel. Bine, va fi o supă foarte, foarte dulce, știi? Și de la prostănac și de la... Așa și... Asta, cajul l-am pus mai devreme la muiat. Sper că putem să facem din el o pastă mai încolo. Până se fierbă astea, știi? Ca să fie așa să aibă o culoare deschisă, așa frumoasă. Păi hai, să ne apucăm de treabă, da? Toate la fiert. Toate la un loc. Așa procedez eu. Dacă nu era fără ulei, dacă nu era fără ulei, le trăgeam puțin la tigaie cu ceapa tocată măruntă, așa să fie și mai dulce decât dulce. Bine, să vedem cum facem la urmă, că o să fie prea dulce. Piper nu vreau să pun că se negrește așa. Cred că să pun 2 căței de usturoi, să fie puțin așa. Asta e, așteptăm acum să se fiarbă. Vedem că să scoatem astea, că sigur s-au fiert. Ia să le verificăm. Scoatem aici un doblecel, dar sigur sunt fierte, că au stat ceva vreme. Au stat, destul. Da. E fiert, da. Ia și păstrănacul, intră în el. Bine. Perfect. Păi acum hai să scoatem un păstrănac, un morcovel. Ce e asta? Au o jumătate de cartof. Ceapa o las. Țelină. Una o las, una. Păi cam am scos morcov, țelină, păstrănac și morcov. Cam le-am scos și...
Nu, acum urmează să le blendăm. Hai să punem sare. O lingură. Și încă una, mici așa. 2 lingurițe mici. Așa și să vedem aici. Ia uite cum arată zemoasă așa. O să arate foarte bine blendat. Așa pun și 1, 2, 3, 4 căței de usturoi. Acum depinde cum o vrem, dacă vrem mai groasă, mai punem legumele la loc, morcul, cartoful, ăla îngroașă. Îmi place așa, nu foarte groasă. Urmează să blendăm și laptele de caju. Punem și puțină sare. Să fie așa gustos. Așa, și acum îi mai dăm drumul la foc puțin de tot. Și îl amestecăm. Vezi? Ce culoare are. Băi, ce să zic, e așa cum trebuie. Și culoare frumoasă. Și culoare frumoasă și Tot. tot. Ia, e aproape de asta. Să vezi aici. Auzi, tati, dar tu ce mi-ai făcut pe aici? Păi bă, nu v-am zis, v-am făcut un piure de cartofi. Aha. Îl blendăm imediat și pe ăla. Dar nu cu ăsta, cu pisălugul. Și aici compotul nostru de zi cu zi. Da. Sucul nostru Sucul natural. nostru natural, da. Sare, o lămâie starsă și... Zahăr. Sare, da. Zahăr, lămâie starsă și mere. Băi, sunt curios aici, ia să oprim aici. Sunt curios ce gust o să aibă. Ia să-l gustă să vedem ce mai trebuie. Ia să vedem. Bună, frate, bună. Mai trebuie ceva? Puh. Cât de bună fără ulei, cât de bună fără ulei. Incredibil. Hai mă, tati, să vedem ce ai făcut acolo. Păi de asta ziceam că șorțul ăsta a terminat cu ziua de astăzi, da? Mhm. A
terminat pe ziua de astăzi. Așa, hai să vedem ce am făcut aici. Ia să vedem ce am făcut aici. O supă cremă de dovleac. Printre preferatele mele. Cu pâine prăjită. Sau cu crutoane. Știți? Ia să vedem. Vai, ce bine asta. Sunt super mulțumit. Și fără ulei. Bun. Bun, ăsta e cuvântul, deci n-am ce să zic mai mult. Bun. O mâncare fără ulei, excelent.